Deschidem boxul. Vă salut! Astăzi ne jucăm Standoff 2. Vară și eu ce am așa pe Standoff 2, băgăm un match 2 și deschidem și câteva boxuri, dar nu deschid multe, că am 1000 și ceva de bani și nu prea avea să cheltui așa. Deschid 5 boxuri de fiecare sau 4, câte boxuri sunt acum. Deschid unul din fiecare și vedem dacă avem noroc și după. Da, deci deschidem boxuri, am 904. Hai, bagă un fabule. Avem și 16 pe balanț. Bagă un empire. Bagă un revenge. Așa. Să ne pice ceva bun. Bagă și un cemerion, 4. A rămas cu 504 de bani. Hai că mai întâi băgăm cemerion. Hai să vedem ce pică. Mamă, dacă îmi pică ăla. Bă, ce noroc, bă! Bă, ce noroc! Bă, ce noroc pe mine, bă! Norocos, băiatul, norocos! Bă, deci mi-a picat din prima, bă! Ghost! Bă, hai bă cu ceva bun, hai cu epic, cu ceva bun, hai cu ceva bun. Hai cu ceva bun, hai că pot să... Ce să... Bă, mi-a picat din prima ceva. Hai, bagă pe ăsta, măcar pe ăsta-l vând. Așa. Mai avem un revenge. Bă, mi-a picat din prima. Hai, ceva bun. E 4 povuri. Hai, că e bun. Hai să vindem. Hai, armele care nu ne trebuie. Stai să văd. Am un de ăsta. Îl vindem frumos. 0.03. Durapscan e bunul, da. Bă, ăsta cât costă, mă? Fiind de market 2.0. Nu fac cu bani dacă îl vând, dar nu îl vând, bă, că e frumos ce ghost. Dacă e să-l bag la închiriat. Equip counter, fiind de market, overgame 0.05, 0.04, că nu prea e de vândut în 4 power game. Băgăm și pe ăsta, dar nu știu. Nu cred. 0.03. Bă, ce noroc, bă, norocos, spere. Gustul direct, 200 iarde, știi? Equip counter, direct. Pastele alte le vând, ai și câte de-astea. Vând pastele alte, vând pe ăsta cu line, pe 28. Sunt 28, 0.28. S-a și luat. Da, 41 pe balanț, pe care nu mai am. Îl am pe ăsta îl postez, îl băgăm așa frumos, cu ghost-ul. Șmecher. Avem și aici câteva stickere, dar nu prea folosim stickere. Băgăm una care e battle. Da. Epic major. Grand final. Epic major. Standoff 2 Wins for Gold Sale Black Friday. Așteptăm zăpada pe Standoff, bă. Mai bine zăpada pe Standoff, bă. Cea mai bună armă mea. Cea mai scumpă armă, care, mamă, fix Calypso vede. E gimici. Băgăm un defuse, că Calypso cea mai proastă hartă ce ai. Decât să mă joc pe Calypso mai bine. Hai că acum mă jucăm. Nu știam care. Am văzut care unul m-a speriat. Așa e cu mine. Ăștia și nu. Fii atent. Crouch! Bă, ce? Îți dă că-ți bag lamă. Hai lamă, fraier. Mamă, te lag lamă. În cap! Ce vrei, bă? Eram ocupat să-mi încarc armă. Durapscan e bine. Așa.
de lider, ăla e. Mamă, în cap. Bă, dar nu de ăsta, bă, nu. 3 kill-uri, bă, de stă ăla și cam tare. Stai că te iau eu, îl rezolv eu pe fratele tău. Curați că nebunul, da. Și nu zic așa, bă, nu, da. 4 kill-uri pe banan. Și pau! Pe ăsta le-au cu lama. Pau! Am încercat să-i bag eu lamă, să mă dau șmecher. Am încercat să sus eu tot. Dar nu-i de mine să sus. Pe amândoi! Nu, dacă nu ești atent. Mai campează cu briceagul, hai, dacă nu. Și pau! Că erau 3. Mamă, mă bate ăsta, bă, face ăsta mai multe kill-uri decât mine. Nu zic așa, direct, bă, nu. Bă, dar ce mă ia ăsta cu stealth? Bă, dar nu m-am săturat, bă, dar numai ăsta nu mă. Hai, ce boi n-a galat acum. Rapscane. Bă, ăsta de unde a făcut 12 kg-uri? Ia uite-l! Uite-te la el că numai ăsta mă moară, bă, să nu mai stel gripul, bă, nu mai stel gripul, bă. Nu mai stel. Ce, bă? În cap, direct mi-a băgat. Ar trebui să-mi cumpăr și o alta care... Cu rapscane bunul, da. Așa, boboi. Trebuie să mă bag aici. 8% viață. Bă, numai asta cu cel gripul m-a luat, bă. Scatea sufletul la inimă. Hai. Bă, aia nu e de bună să sar. Bă, dar numai asta cu cel gripul, mă, ia. M-am saturat de el. Hai, bă, hai, că acum pe unde m-a luat? Ce? Hai, bă, hai, stel grip. Hai, frumos. Hai, bă, mă mai omori. Hai, mă mai omoară-mă acum. Ia uite-l pe ăla unde stătea. Tot ăsta cu stel gripul. Hai, bă, hai, unde te duci? Spate, fraier, spate. Bă, ne-a bătut cu 68. 12 kg. Cum a făcut fanda asta mai mult? El a bătat aici de data asta. Mamă, 217. Empire! Hai să deschidem Empire-ul. Gata. Coronavirus. Stai. Băgăm încă un meci. M-a bătut boții. M-a bătut boții. M-a bătut boții!
Moții m-a bătut. M-a bătut moții. Adică nu erau boți dacă m-a bătut, nu? Hai, băgăm și un dă. Hai să deschidem Empire-ul. De aici am luat eu Ghost-ul. Nu l-am luat din Empire, am dat din... Ce l-am luat? Scan, te bag la vânzare. Șarpili. Hai să-l băgăm la vânzare. L-am băgat pe 009, ce ai? Cine le-a pe 009? Request, mamă! Hai să punem și noi asta mai aici. Cancel request. Cine le-a pe 09? Marcel 0. Softic! Mi-a dat Softic în fight-ul lobby! Cum? Mi-a dat Softic în fight! Softic? Nu e mă Softic. Cine e mă ăsta? Băi, mi-am făcut speranțe degeaba. E Softic? Adevărat. Bă, mi-am făcut speranțe, băi! Softic adevăratul. În duel. Bă, am crezut că e Softic adevărat. Dar cine e bă ăsta? Dacă e bă Softic adevărat, bă, și mi-a acceptat. Dacă mi-a acceptat adu Softic. Bă, dacă mi-a acceptat adu. Dacă e Softic adevărat. Bă, dar cine e ăsta, bă? În cap. Hai, bag duel cu Softic. Nu omoară. Doamne. Ia-te, vreau să-i dau cu... Am crezut că e Softic, adevărat. Hai, bă, dar hai mai repede cu duelul ăla, că mor. Nu, să zici ce mă bate. Mă face la 0. Mă face 8-0, dacă e Softic adevărat. Mă mi-a ajutat Softic. S-a băgat la 0, nu? Capitul bună la... Hashtag prin... ce dă cu pistolul? Ia dacă mi-au și eu pistolul, bă. Ce babă? Hai, îi dau cu Starfall. Bă, dar asta nu-i Softic, mă, că n-are Softic de asta așa de mic. Care banul, boss, dacă îl bat rău de tot? Ăsta nu-i Softic, e nu. Ăsta e Softic modul, nu, bă, ăsta nu-i Softic adevărat. Gura prea nebunul, da. Băi, hai, bă, că Softic adevăratul dacă e. Hai, că îi dau cu tec-ul, fii atent. Tec, te strigă tec, bă, Softic. Softic, te strigă tec. Ce stătea, să-l ascundea. Noctios, mi-a furat arma. Iar mă bate. Hai, dacă m-ar bătea. Hai, băgăm aici meci cu Softic reagul. Hai, cred că-i dau. Mi-a dat. Bă, dar cine mă ăsta Softic? Am crezut că e Softic, hai că-i dau cu Ghost-ul. Bă, îi dau cu Ghost-ul, dar nu se vede, bă! Pregătește-te. Hai, full grenade. I-am dat cu Ghost. El ce de asta avea pe ăsta, ediția Halloween. I-am dat cu Ghost-ul, nici nu s-a așteptat, ce ai? Mă bag aici. Uite. Oh, că mi-a dat și el. Ca nebunul, da. Nu știu, bun. E, trafic. Bă, da.
Mamă, dacă bă adevărat cu Softic, bă. Și eu îl postez când mă joc cu Softic. Reali. Da? Uite, pe aici am dus. Softic, vină încoace, că am treabă cu tine. Mamă, ce mi-a dat. Mă bat ăsta cu 3-1. Hai, se bagă aici, mamă, fix pe asta. Stai că am lag rău, Softic, mai facem după, mă, te bat după. Bă, da, e lag rău de tot, bă! Bă, da, stai, bă, că am lag rău de tot, să mură, n-am niște lag. Bă, dar ce nu fi Softic ăsta, mă? Și se joacă cu mine. Hai că e lângă. Hai că e lângă. Și de pau! Dacă e Softic adevărat. Bă, Softic, îți trebuie să vedem clipul ăsta. Am lag rău de tot, Softic. Softic fake. Am lag. Hai bă, vino! Vino aici că te aștept! Direct, îi dau direct glonț, ce să mai... Mă știu, bă, da, bă, de unde mă bate, bă, cu armele astea? Aici nu mai am supărat. Bag lamă, hai lamă! I-am dat cu lamă! I-am dat cu lamă, bă! Cu lamă, bă! Hai, dăm cu famasul ăsta! Îi dau, ei bag iar lamă! Hai că-i bag iar! Îi bag iar lamă! Mi-am luat un cap cu lamă! Îi bag iar lamă! Bă, dar la bă! Bă, ce m-a bătut Softic, bă! Bă, m-a bătut nu de Softic! Dar nu pot de Softic ăsta, nu! M-a bătut Softic! M-a bătut Softic cu doi! Hai! Cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Vă salut, pa, pa, m-a bătut și Softic, ce vrei vede, hai, pa!